Te salut, sunt Mirela Ivaz. Bine ai venit la sesiunea cu numărul 7 din programul 30 de zile cu yoga dimineața. O poți practica în mod de sine stătător sau folosește linkul din descriere pentru a intra în provocarea celor 30 de zile cu yoga dimineața. Aceasta este o sesiune de yoga pentru energizare. Ne vom regăsi în picioare pe salteaua de yoga, tălpile aliniate cu lățimea bazinului, brațele pe lângă corp. Inspiră lung, expiră și condu atenția către contactul tălpilor cu podeaua. Mișcă ușor greutatea corpului pentru a veni pe degete și pe călcâie. Transferă ușor greutatea corpului cu intenția de a conștientiza mai amplu suprafața de sprijin, de contact a corpului cu pământul. Inspiră lung, expiră, regăsește-te într-o postură de stabilitate, echilibru, centrare. Continuăm cu salutul soarelui, varianta scurtă. Pentru aceasta ne vom regăsi în picioare. Aliniem trunchiul, palmele la piept. Inspir, expir și cu următorul inspir deschid amplu brațele, întind lung deasupra capului, expir, flexez ușor genunchii, aplec trunchiul, fruntea către genunchi. Inspir, îndrept trunchiul pe jumătate, aliniez capul, gâtul cu trunchiul, expir, fruntea către genunchi. Inspir și mă înalț cu trunchiul, întind brațele, palmele la piept și pe lângă corp. Continuăm. Inspir, deschide amplu brațele, înalță, expir. Apleacă trunchiul, fruntea către genunchi. Inspir, ridică pe jumătate, aliniază. Expir, fruntea către genunchi. Inspir, împing în picioare, mă înalț cu trunchiul, întind brațele. Expir, palmele la piept și pe lângă corp. Inspir, deschide. Expir, apleacă. Inspir, ridică pe jumătate. Expir, apleacă. Inspir, înalță trunchiul, întinde brațele, palmele la piept și pe lângă corp. Inspir, deschide. Expir, apleacă trunchiul. Inspir, ridică pe jumătate. Expir, fruntea către genunchi. Inspir, înalță trunchiul, întinde brațele, palmele la piept și pe lângă corp. Inspir, deschide. Expir, apleacă trunchiul. Inspir, ridică pe jumătate. Expir, fruntea către genunchi. Inspir, mă înalț cu trunchiul, întind brațele, palmele la piept și pe lângă corp. Ultima, inspir, deschid. Expir, aplec. Inspir, ridic pe jumătate, aliniez. Expir, fruntea către genunchi. Inspir, mă îndrept cu trunchiul, întind brațele, expir, palmele la piept și pe lângă corp. Și relaxez aici, tălpile la nivelul umerilor, brațele pe lângă corp. Conectează-te cu respirația, cu senzațiile din corp în acest moment. Poate îți simți bătăile inimii ușor accelerate. Dă-ți voie să relaxezi cu expirul. Vom veni în prima treime a saltelei, palmele la piept, piciorul drept. Ridicăm ușor genunchiul și vom păși lung în spate, un pas mare. Vom păstra tălpile în podea, bazinul aliniat cu latura scurtă a saltelei, umerii aliniați cu latura scurtă a saltelei. Vom conduce brațul stâng la spate, cu inspirul, brațul drept întind și cu expirul aplec ușor spre înainte trunchiul. Am o ușoară flexie în piciorul stâng. Fruntea către genunchi. Inspir, activez spatele, mă înalț cu trunchiul. Expir, aplec. Pot folosi cubul pentru a-mi oferi un sprijin în conectarea brațului drept cu podeaua. Inspir, înalt. Inspir, aplec lung,
Trunchiul rămâne activ, mușchii spatele sunt activi, la finul expirului eliberez complet fruntea către genunchi. Inspir, activez spatele, mă înalț. Continui. Expira, plec. Întinde în dimensiunea brațului drept, fruntea la genunchi. Inspir, mă înalț. Ultima. Expira, plec. Inspir, ridică pe jumătate. Aliniază capul, gâtul cu trunchiul. Relaxează și aliniază linia umerilor. Întinde înspre brațul drept. Inspiră încă o dată și cu expirul eliberează complet pieptul spre piciorul stâng, brațele în contactul cu podeaua. Îndoaie genunchiul stâng atât cât este nevoie pentru a avea palmele în contactul cu podeaua. Respiră. Orientează trunchiul în deschidere spre un punct deasupra creștetului capului. Revenim ușor. Înălțăm trunchiul, întindem brațele, palmele la piept și pășim spre înainte. Relaxăm brațele pe lângă corp. Respiră. Revenim în prima treime a saltelei. Palmele la piept, piciorul stâng. Ridicăm și pășim lung în spate, un pas mare. Tălpile rămân în contactul cu podeaua, bazinul și umerii aliniate cu latura scurtă a saltelei. Piciorul din față, cel drept, o ușoară flexie, cât să evităm hiperextensia. Brațul drept va rămâne la spate, brațul stâng întind, inspir, expir, aplec trunchiul. Brațul coboară spre podea, fruntea la genunchi. Inspir, activez spatele, mă înalț cu trunchiul. Continui, expir, aplec trunchiul, inspir, mă îndrept și mă înalț. Expir, flexia trunchiului spre înainte, fruntea către genunchi, inspir, mă înalț. Expir, aplec, inspir, înalț. La următorul expir, aplec, fruntea către genunchi și inspirul îndrept și aliniez trunchiul. Împing trunchiul, coloana, spre un punct deasupra creștetului capului, în dimensiunea oferită de brațul stâng. Respiră. Inspir și cu următorul expir voi elibera ambele brațe spre podea, fruntea către genunchi. Revin ușor. Activez spatele, palmele pe șolduri sau întinse în prelungirea trunchiului, împing în picioare, mă înalț cu trunchiul, palmele la piept și pășesc spre înainte. Relaxez brațele pe lângă corp, respir. Revenim ușor. Din prima treime a saltelei, piciorul drept. Ridicăm, pășim în spate. Trikonasana cu răsucire. Inspir, brațul stâng la spate, brațul drept întins și cu expirul aplec trunchiul. Brațul drept în interiorul piciorului stâng, pot folosi de asemenea cubul pentru a mă oferi sprijin. Deschid ușor trunchiul către stânga. Pot menține aici brațul stâng la spate sau întind brațul stâng. Păstrez trunchiul întins, privirea deschisă în direcția pieptului sau în direcția oferită de brațul stâng. Mențin, respir.
Revin ușor, centrez, palmele pe șolduri sau în prelungirea trunchiului. Inspir, mă înalț cu trunchiul, palmele la piept, transfer greutatea, pășesc spre înainte. Respir aici. Brațele pe lângă corp. Continuăm. Palmele la piept, desprind piciorul stâng și pășesc lung în spate. Brațul drept la spate. Inspir. Înalț cu brațul stâng, expir, aplec trunchiul. Deschid ușor pieptul către dreapta. Pot folosi și păstra brațul drept la spate sau întind lung. Menține, respiră. Revenim ușor. Centrăm. Îndreptăm spatele, palmele pe șolduri sau în prelungirea trunchiului. Împing în picioare, mă înalț cu trunchiul, palmele la piept, pășesc spre înainte. Și relaxez brațele pe lângă corp. Tălpile la nivelul umerilor. Folosim ultimele momente din sesiunea de astăzi pentru a conștientiza senzațiile în corp, propria respirație în acest moment. Pentru aceasta poți conduce palmele, una pe piept, cealaltă pe abdomen. Dă-ți voie să te conectezi cu bătăile inimii și lasă fiecare respirație mai mult să relaxeze bătăile inimii, astfel încât respirația să revină la normal. Regăsește-te într-un spațiu al liniștii, al calmului. Inspiră lung, expiră lung. Încheiem aici. Vom conduce palmele către piept. Namaste. Să-ți fie cu folos. Îți doresc o zi minunată.